Bună dimineața, prieteni! Bine v-am găsit la sinasarul zilei de 6 septembrie. Astăzi facem pomenirea minunii Sfântului Arhanghel Mihail în Colose, cinstirea icoanei Maicii Domnului Arapet din Arabia, cinstirea icoanei Maicii Domnului din Kiev, Bratsk, pătimirii Sfinților Mucenici Eudoxie, Zinon, Romil și Macarie, cel 1104 ostași, Sfintei Calodoti, Sfinților Faust, Presbiterul, Macarie, Andrei și Viv, Monahul, Chiriac, Dionisie și Andronic, Sfintelor Andropelagia și Tecla, Teoctis, Corăbierul, Chiriac, Dimontul, Săranul și a Sfântului Sarapan Von, senatorul. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Tuturor sărbătoriților zilei le urez un sincer și călduros la mulți ani cu sănătate, fericire și multă prosperitate lor și familiilor lor. Iar pe voi pe toți, vă invit să vă abonați la canalul meu YouTube, Neluța Bunicuța, spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici, astfel încât să fiți notificați ori de câte ori voi posta ceva nou care este posibil să vă intereseze. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem cu bine și la alte filmări!